Derbiul UTA-Poli începe să-i aducă din nou la stadion pe suporterii timișoreni. Antrenorul Valentin Velcea salută faptul că echipa va fi susținută de o galerie la Arad. Fostul lider al drucheriei, Paul Prodana, a anunțat că va conduce galeria celor de la ACS Poli. M-aș bucura să își aducă aportul și suporterii care, din semnalele pe care le avem, își vor îndrepta atenția, direcția și drumurile către Arad pentru a vedea acest meci care, din punctul meu de vedere, este un meci care nu trebuie neglijat, indiferent că părerile sunt împărțite. Și unii țin cu o poli sau cu altă poli. Eu cred că cel mai corect ar fi să ținem cu ambele. Pentru meciul ce va începe vineri la ora 18, portarul Mairo Chirev este suspendat, în timp ce Boldea și Dina încă nu sunt recuperați 100%. Antrenorul Valentin Velcea crede că o eventuală prezență în tribuna lui Adrian Mutu i-ar motiva atât pe jucătorii de la UTA cât și pe cei de la Poli. Dacă informațiile sunt, din punct de vedere juridic, adevărate, că fotbalistul în acest moment, Adrian Mutu, unul de o notorietate care mă scutește de orice explicație, este acționar al UTEI și se va prezenta și îi permite timpul să lase campionatul francez pentru a fi în tribună la Arad, este o mândrie și pentru noi toți românii. Și cred că pe Poli o vom motiva mai mult. La echipă este o atmosferă bună. Săptămâna asta ne-am pregătit foarte bine, am corectat greșelile care le-am făcut cu FC Botoșan. Suntem concentrați, abia așteptăm